societate cu elevii clasei a 3-a de la Școala de Arte și Meserii Vânător Neamț, îndrumător, învățător Maria Zaharia. Și doamna primar acum se pregătește, așa cum a făcut-o de dimineață, cu o diplomă și cu flori pentru doamna Zaharia, pe care trebuie să o felicităm, că nu e ușor să muncești cu acești copii de vârsta lor, să-i și pui să fie în sincron, să fie și elegant, să și plutească pe valsul vienez și să-ți mai și reușească. Așa că vrem să o invităm pe doamna învățător Maria Zaharia, o caută doamna primar, îi dă diploma și florile, noi îi dăm mulțumirile și aplauzele dumneavoastră. Vreau să le auzim, așa, foarte frumos. Acum un alt grup care se pregătește și săracul e pregătit de mult pentru că este de aici. E pregătit probabil de când se pregătește și doamna primar pentru acest mare eveniment, adică de câteva săptămâni bune. Se pregătește acum să vină voastră, sunt tot de aici, localnici, colegi, prieteni, rude. Este vorba... S-a pierdut o fetiță. Vai, stați puțin. Să vină fetița. Vină frumos aici la ei. Ai plâns? Ai plâns, normal. Deci o cauți pe mama. Cu cine ai venit? Cu mama. Și cum te cheamă pe tine? Magdalena. Magdalena și mai cum? Deci Magdalena, blondă, cu ochi verzui, plânși, aproape roșii, o caută pe mama, da? Dacă este o mamă fără Magdalena, ea e aici la noi. Ați găsit-o, da? În brațe la mama, direct așa printre flori. Gata, s-a rezolvat și cazul acesta. Acum îi invit un grup folcloric extraordinar de frumos, un grup folcloric autentic, actual, compus din foarte mulți tineri talentați pe care eu am mai și văzut de altfel la multe manifestări și la multe concursuri din țară. Câțiva dintre soliști, instrumentiști și nu numai, chiar au fost nominalizați și câștigători la preselecția de la Mamaia, secțiunea folclor de anul acesta, așa încât dacă dumneavoastră îi veți susține, ei pot ajunge acolo și chiar pot lua premii, pot reprezenta cu brio această comună, Comuna Vânător Neamț. Urmează acum, pentru că n-are rost să mai lungim vorba, grupul folcloric Dor Vânătorean din Vânători Neamț. Acest grup folcloric este format din tinere talente, așa cum vă spuneam. Ei au participat la numeroase festivaluri, atât naționale cât și internaționale, unde au fost apreciați pentru dansul și pentru cântecul popular. Soliști sunt la Nai Mădălina Ursache, care a și trecut de preselecția pentru Mamaia de anul acesta. Solist vocal Felicia Ursache, Vasile Urzică, care de asemenea am înțeles că a trecut de preselecția pentru Mamaia și vedem în marea finală. Și de asemenea un alt solist vocal este Ionela Brănișteanu. Coordonator este Vasile Urzică. Vă rog să-i aplaudați, eu îi chem aici. O să pregătim cumva microfoanele pentru că ei trebuie să se audă și trebuie să fie totul montat aici aproape pe scenă. Iar după acest minunat grup, care vă spuneam că se numește Dor Vânătorean, va urma trupă de dans modern, tot cu ai dumneavoastră copii, trupa de dans modern Sweet Girls, de aici, din Vânător Neamț. Așa că rămâneți cu noi, până atunci avem un dor. Este vorba de Dor Vânătorean. Vă rog să-i ascultați și să-i aplaudați!
Ai, dați oamenii buni și voi
Tot mă vede
pahare, hai să dăm noroc și apoi să jucăm o sărbăuia, cât frumos că cântă muzica. Mai bucuroasă și nu e deloc, ia mai carne în pahare, hai să dăm noroc și apoi să jucăm o sărbăuia, așa, cât frumos că cântă muzica. Uite la Vasile și de lângă soacră, lasă mai Vasile, mama, hai de și jucam. Când putem să vin la sărbăuie și Vasile, da și baba după că să stai cu mea și eu, măi! Nu și-a de stângă părete, hai veniți la joc și apoi să jucăm o sărbăuire așa, cât frumos că cântă muzica. Nu și-a de iarbă verde cât din busuioc, nu și-a de stângă părete, hai veniți la joc și apoi să jucăm o sărbăuire așa, cât frumos că cântă muzica. Uite la Vasile și-a de lângă pomodor, lasă-măi Vasile și nu hai cu noi la joc. Uite, uite, sărăcuțul strângă cu noi, măi Vasile, lasă și nu hai la joc cu noi, măi! Și baba după că să stai cu mea și eu, măi! Hei, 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 și așa, măi! Mulțumesc!
vina. Cântă cu bată-n vina, de răsună vina. Cântă cu turun brăduț, de răsună-n Cernăuț. Cântă cu turun brăduț, de răsună-n Cernăuț. Bucovine plai cu flori, unde sunt ai tăi ficiori? Bucovine plai cu flori, unde sunt ai tăi ficiori? Au fost duși în altă țară, dar se întorc la primăvară. Și înapoi când ori veni, tot pe tine t-or iubi. Munților cu creastă rară, nu lăsați straja să piară. Munților cu creastă rară, nu lăsați straja să piară. Dacă piere straja voastră, piere țărișoara noastră. Cântă cu turun brăduț, te răsună-n Cernăuț. Bine v-am găsit, stimați vânătoreni! Să vă fie ziua de bine, zi frumoasă, zi de vară. A dat Dumnezeu și e și cald. În continuare, vă invităm să fiți alături de noi, de ansamblu Dor Vânătorean și de soliștii noastre, de copiii noastre și de doamna primar. Și o dedicație am de făcut. Este un bade cu mustață acolo, care are ochelari și în uniformă. Ar vrea el să se mai facă flăcău, Adrian Ferăstroaru. Hai de m-aș fa și iar flăcău, n-aș duc și eu așa de nevastă ca mine, n-are nimeni. Dar m-aș duc și să nu mă bin, să scăpine voi și chemi, duc și m-aș să nu mă întorc, pe zi nu de tot. Hai drum la deal și drum la vale, drum la mândra picarare, picararea tine mine, mă duc în lume, mai putești tineri și coltei, și duci sara unde vrei. Geabul ești însurat, noaptea stai legat de pat, iauzi! Eu nu știu, Doamne, ce să fac, multe mândruliți îmi plac, multe mândri am iubit și-am încărunțit. Dacă baut nu-mi pare rău, că seamăn cu tatăl meu, rău îmi pare după sat, că m-am însurat. Și drum la deal și drum la vale, drum la mândra picarare, picararea din grădine, mă duc în lună prin noi, tu ești tineri și coltei, și duci seara unde vrei. Adică nu ești însurat, noaptea stai legat de pat, mă! Și sara din casă, dar cu coana nu mă lasă, când să ieși și să mă aduc, îmi faci și bucluc. Dar stai bărbat și nu ți-e duci, și cât departe nu-i ajungi, și de-amu ești însurat și cauți prin sat. Ce zici și nevasta mea, dacă nu-i gură ca la el, da, mă, este și mai dulci și numai eu nu mă pot duci. Hai că ți-aș tineri și holtei, și duci sara unde vrei, de-amu ești însurat, noaptea stai legat de pat. Drum la deal și drum la vale, drum la mândra picara, mă lasă inima să mă duc și azi la ea. Și un cântec ciobănesc, așa. Așa, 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 așa.
foi verdi, foi trifoi, lui dum, lui dum, lui dum, lui dum, lui dum, hai dum. Dragul nivara la oi, lum, lui dum, lui dum, lui dum, lui dum, hai dum. Da foi verdi, foi trifoi, lum, lui dum, lui dum, lui dum, hai dum. Dragul nivara la oi, lum, lui dum, lui dum, hai dum. Auhili paspiră zoare, lui iau cu mândra la răcoare, hai, hai. Da oili paspito lua și eu cu mândra care îmi place, măi, măi. Cu oili șobănesc, lui dum, hai dum. Și cu mândrile mă iubesc, hai dum. Da cu oili șobănesc, lui dum, hai dum. Hai cu fetile mă iubesc, lui dum, hai dum. Oili paspiră zoane, eu cu mândra la răcoare, hai, hai. Și oili paspito lua și eu cu mândra care îmi place, măi, măi. Și hai mândre cu oili, cu dealul, cu flori. Da oili ori paște iarbă și noi ne-o iubi de grabă, hai, da, ha. Da 10 ani șoban am fost, lui dum, hai dum. Da oili nu mă cunosc, lui dum, hai dum. 10 ani șoban am fost, lui dum, hai dum. Da oili nu mă cunosc, lui dum, hai dum. Da la mândră săptămână, și m-ați întătit de mână, hai, hai. Da la mândră săptămână și m-ați întătit de mână, măi, măi. Oili paspiră zoare, eu cu mândra la răcoare, hai, hai. Da oili paspito lua și eu cu mândra care îmi place, măi, măi. Mulțumim. Și-am găsit perdeaua trasă, hai bună seara.
face și eu mă trag nădejde. Dedic această melodie pentru toți tinerii cu soacră rea. Frunze verde poamă altă și mie n-are în lume soartă de iubesc că eu și ne dau și-n fac cadou. Frunze verde poamă altă și mie n-are în lume soartă de iubesc că eu dau eu și ne dau și-n fac cadou. Că din poamă boierească toată ziua să-și dească, dar să bei zi și noapte numai de el să mă scape. Că din poamă boierească toată ziua să-și dească, să bei zi și noapte numai de el să mă scape. Hai să bei să sâmbeti, am o soacră necorectă. Soacra mea cam necurată, când n-aștept să-și bagă cap, vine, dai din grădină, se vadă dus gospodin. Soacra mea cam necurată, când n-aștept să-și bagă cap, vine, dai din grădină, se vadă dus gospodin. Când sunt în barbat în brațe, el la ușă se descalță, și apoi din s-o descalțat, el e greu de scapat. Când sunt în brațe, el la ușă se descalță, și apoi din s-o descalțat, el e greu de scapat. Soacra mea cam bătrăguna, dacă o lași găiești într-una, mă. Vine să tragi și tot plânge, cu tot n-are, nu-i ajunge, și ăștia plânge în sufletelul, că e ca și paharelul. Vine să tragi și tot plânge, cu tot n-are, nu-i ajunge, și ăștia plânge în sufletelul, că e ca și paharelul. Când e paharul deodată, e grăiește neîntrebată, și tot caută breșinul, că nu-ți bună gospodin. Când e paharul deodată, e grăiește neîntrebată, și tot caută breșinul, că nu-ți bună gospodin. Că feșoară și-l iube, o trecut pe mânăre, ai, eu nici n-o bag în seamă, că nu mamă, măi. Și asta-i sârba de dimon, de copilul mi-a plăcut, de copilul nectar mi-a plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Asta-i sârba de dimon, de copilul mi-a plăcut, de copilul nectar mi-a plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Sărbătoare și răsună muzica, voie bună la tot saltă inima. Cât te-a făcut lat în spate, cât te-a făcut așa lat în spate. Hai Ioane, într joc, dă-i-ți Domnul mult noroc, dă-i-ți Domnul viață mult noroc. Mami tale sănătate, cât te-a făcut lat în spate, cât te-a făcut așa lat în spate. Sărbătoare și răsună muzica, voie bună la tot saltă inima. și fată, că dacă mă te dispecte, nu mă dau pe șapte fete, sau că nu mă dau pe șapte fete.
e așa ca altă dată. Eu să joc ca și fată, eu să joc ghipar ca și fată. Că dacă mă întreb despre tine, nu mă dau pe 7 fete, sau tu nu mă dau pe 7 fete. Sărbătoare și răsună muzica, voie bună la tot saltă inima. Copilul mic mi-a plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Asta sârba din timul, de copilul mi-a plăcut, de copilul mic mi-a plăcut. Hai să facem roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Sărbătoare și răsună muzica, voie bună la tot saltă inima. Vă mulțumesc! Ați văzut și cu siguranță v-au încântat. Mie îmi pare rău că n-aveți loc să jucați, că v-am simțit cum sălteați așa pe bătuta și ea. Cred că ați făcut pământul să geamă sub o chincă, așa-i, nu? Dacă aș avea o chincă, aș lăsa-o cu drag papuși ăștia, că tot cât mai pot dichișoare, dacă cred că până la urmă renunțit așa să umblu disculță. Pe iarba asta moale, aici în poieniță tare frumoasă. Doamnelor și domnilor, ați ascultat, i-ați văzut, au dansat, au cântat. Sunt soliști instrumentiști, soliști vocali.
Sunt un grup foarte, foarte tânăr, dar foarte bine închegat. Au mai puțin de un an de cât au luat ființă și a fost ambiția doamnei primar să-l înființeze. E foarte mândră de el și dumneavoastră trebuie să fiți. Și eu sunt mândră că sunt moldoveancă și că avem așa talente în această zonă minunată a țării. Acest grup folcloric Dor Vânătorean, din Vânători Neamț, de aici, din comuna dumneavoastră. Doamna primar, cu siguranță că vreți să le mânați o diplomă lor și coordonatorului lor, Vasile Urzică. Așa-i? Eu le doresc din tot sufletul să fie copii buni, aceiași copii cu inițiativă și vreau să felicit și să înmânez sufletului acestui grup, domnul profesor Urzică Vasile, diplomă de participare, ca de obicei, iar pentru fiecare domnișorică de aici, de-a mea, câte o floricică la coborâre. Așa, deci anul ăsta împlenim un an. Să dea Dumnezeu să fie mulți ani înainte. Un an, să dea Dumnezeu să fie un an cu noroc și să-i vedem pe acești copii care sunt foarte tineri și foarte energici, foarte talentați, tot așa peste mulți ani, la fel de tineri și la fel de talentați. Și cine știe, poate vom avea chiar un ansamblu profesionist. Deja primul pas este făcut. Mulțumim grupului folcloric Dor Vânătorean, din Vânător Neamț. Aș vrea tare mult să vă văd dacă aș juca, nu știu, faceți o horă mare sau faceți o sârbă sau o patou. Spre departe, poate vorbim cu cineva, punem o pilă, o relație la oamenii care să ne lasă să trecem o leacă de gardă ăsta, să bătătorim o leacă și iarba asta de aici. Parcă e prea mare și prea frumoasă așa. Nu se poate, spune domnul cu camera. Sigur că nu se poate, dar nu în jurul camerei, ca să nu facem pagubic. Tot primăria le plătește. Undeva mai lângă așa, să vă văd cu o horă, cu o sârbă, luați femeia și jucați-o, cât mâine rășepi treaba, da? Dacă așa stă treaba, până vă luați dumneavoastră, ia o timoș aici, dumneavoastră, primul sunteți, dar femeia unde-i? Păi da, singur să jucați așa fără ea? Bun, s-au spălat, au plecat acasă, nu? Păi da, găsă-ți alta, că eu câte femei sunt, toate știu să joace. Eu sunt prima. Dacă așa stau lucrurile, dați-mi voi acum pentru a mai arăta că în această comună mare nu sunt doar talente în ceea ce privește folclorul. Am tot văzut acest lucru de dimineață. Ați văzut însă că aici se învață și dans de societate, că aici sunt foarte mulți oameni care scriu cărți. De aici au plecat foarte mulți oameni care au ajuns directori de instituții culturale sau istorice sau chiar profesori sau chiar doctori, așa încât măria sa, pământul moldovenesc a dat foarte, foarte multe talente. Ei, astăzi, avem însă și fete foarte frumoase, foarte tinere, stau în șosete de atâta vreme, mi-e și milă de ele, de-aia m-am și descălțat și eu la un moment dat. Ele sunt fetele dulci în tradiție liberă, adică sweet girls. În traducere liberă am vrut să spun, dar cum... Sweet Girls, trupa de dans modern din Vânători Neamț. Vă rog să le aplaudați, ele sunt fetele din Vânători Neamț care iată ne arată că au și alte talente. Acum se pregătește, e altă trupă sau sunt aceleași fete? Sunt aceleași fete, nu? A, nu sunt aceleași fete. Hai că imediat se pun în formație să înceapă muzica cu Sweet Girls. It's
Trupa de dans modern Sweet Girls, de aici din Vânători Neamț. Ați văzut, în 3 runde au venit 3 formații de fete și fiecare v-a încântat cu alt dans. Vreți și dumneavoastră? Sunt convins că puteți fi un sweet boy, așa. Dumneavoastră cu mustață ați spus, nu? După mustață v-am recunoscut. Doamnelor și domnilor, pentru că am diversificat așa puțin genurile muzicale, dați-mi voie să revenim din nou la folclor, pentru că începe acum galeria numelor, să spun așa. Nu uitați că în această seară o așteptăm. Înțeleg că deja e aproape de noi, poate că așa a ajuns doamna cântecului românesc, muzicii ușoare românești, Corina Chiriac. De asemenea, așteptăm trupa K1, care este deja prezent aici în comună. N-au venit însă singuri, au venit și cu ai lor colegi de la trupa Etno. De asemenea, Fly Project, pentru cei mai tineri dintre noi care vor să danseze și pe alte ritmuri. Și nu uitați că toate acestea se vor termina cu un foc de tabără care se află aici, lângă noi. E acolo flancat de mașini, e pus la adăpost. Vom încinge împreună un foc de tabără și vom cânta în jurul lui, așa cum știm noi să o facem. Până atunci însă, pentru că vorbim de cântec popular moldovenesc în special și pentru că vine din sudul Moldovei, de la poarta Moldovei, de la granița Moldovei cu Muntenia, dar dumneaei tot moldoveancă se simte, pentru că a întemeiat acum 15 ani, sau nu știu dacă l-a întemeiat, dar cu siguranță l-a condus foarte bine și în continuare de 15 ani, ansamblu profesionist Țara Vrancei, și pentru că este de acolo, din Vrancea, din Focșani, pentru că și-a dedicat toată viața cântecului moldovenesc și pentru că și acum merge și culege și își dă interesul și își pune sufletul în tot ceea ce cântă și ce face, pentru că se află pentru prima dată la Vânători Neamț și pentru că trebuie să arătăm cum suntem noi moldovenii mai din nord și cum știm să ne primim oaspeții, vă rugăm să o aplaudați și să o așteptați așa cum merită pe Maria Murgoci! Bun găsit la ceas de sărbătoare! Mulțumesc domnișoarei Mirela, cea care ne prezintă săptămână de săptămână emisiunea Primarul Favorit. Aplauze pentru Mirela Băureanu. Pentru toți cei prezenți aici, numele meu este Maria Costin Murgoci, vin din Țara Vrancei și poposesc, așa cum a spus și Mirela Băureanu, pe dată aici, pe meleagurile pe unde a poposit și marele domnitor Ștefan cel Mare, la Vânători, în județul Neamț. La dumneavoastră acasă, dragii noștri moldoveni, sunt fericită și emoționată totodată, pentru că, iată, văd atâta lume, atâți moldoveni prezenți aici de pretutindeni și haideți să ne bucurăm împreună de frumusețea sărbătorii dumneavoastră, de sărbătoarea Comunei Vânători, cea de-a 4-a ediție a sărbătorii Comunei Vânători. Să o aplaudăm și pe doamna primar Adriana, care și-a pus tot sufletul pentru ca sărbătoarea aceasta să fie pe cinste. Aplauze pentru Consiliul Local Vânători și pentru toți cei care au fost cu inima, cu gândul, cu sufletul la organizarea acestui eveniment. Pentru toți cei, câteva dintre cele mai frumoase cântece ale sufletului meu. Hai români la Hora Mare! moștenit de mii de ani, de la
gândește la roman. Și un vechi pământ român, de la Mircea cel bătrân, de la Ștefan și Mihai, ce-au apărat acest trai. Să-i așa și nu așa, cântă, cântă lăutare, ca să întindem fora mare, de Cursori și până seara, din Focșani în toată țara. Să-l jucăm cu voie bună, după datina străbună, răul să ne ocolească, binele să ne unească. Să-l jucăm cu voie bună, după datina străbună, că suntem frați de o mamă și pe toți românii ne cheamă. Vă mulțumesc! Acest cântec amintește de prima unire, de unirea cea mică, care a avut loc acolo la noi, la Focșani. Iar acum, la fântâna lui Costache. Haideți, copilași, să jucați aici! La fântâna lui Costache, măi, vin căcăi din 7 sati, și vrea care mai de care, măi, să topească lămutarii. Unul zice ca să le-a primoștii corii, că-i mai trișeput la corii, dar zi, mă, altul zice să-l aducă pichetuș, îi dat n-ai vin la arcuș. Hai că nu stați prea mult, că amiaza o trecut, hotărâți-vă odată, care-i cel mai bun din plată. Dacă vreți ca rafca lumea, măi, să-l aduceți pe aludinea, care lăutari de soi, măi, de prin branșa de la noi. Ne ionimește mari la vioară, cântă când se faci și sară, dar zi, mă, și va să lizi și chinicuța în balul, până treci și luna de-alul. Până în satul de lăutarii e scrămadă gospodarii, și când dragul bate proba, intră în joc toată Moldova. Ia priviți cum saltă, măi, și-i de placul tuturora, ca fie tânăr sau bătrân, măi, batit alba că-i român. Dați flăcăiul chiuit când ține zarea, și cât ține sărbătoarea, dar zi, mă, că Nicora moștenirea cea mai dragă, și-o juca o viață întreagă. Dați flăcăiul chiuit când ține zarea, și cât ține sărbătoarea, dar zi, mă, că Nicora moștenirea cea mai dragă, și-o juca o viață întreagă. Aplauze pentru copilașii dumneavoastră aceștia talentați. Este extraordinar de frumos să-i vedem cum știu să joace românește. Să-i așa și nu așa, mă! Și s-aude peste deal și văi, iuit de fete și flăcăi, s-adună la joc românii mei, măi, și-au pus trăile de sărbătoare, și cu inima voioasă
și zei o strigătură, așa e nimeni jocul de la noi. Joacă bătătură și zei o strigătură, așa e nimeni jocul de la noi. Ușurel de iarba verde, toată lumea-i verde. Vașiță roata mari mai mânșe, piratul nici până la vie. Așa e nimeni jocul de la noi. Piloc, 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 din ochii să iasă foc, hop, și așa, și așa. Încușerile flacăi, casa bunei scundurei, scundurei de viță vechi și noapte luminărei. Încușerile flacăi, mă, băi, casa bunei scundurei. Hai bădiță și noi doi la colț de strugurei, ca să umplem târnele până pune soarele. Hai bădiță și noi doi la colț de strugurei, ca să umplem târnele până pune soarele. Dacă s-o întuneca, la cramână mă aduna și-mi dea vinul cu ulciorul până s-o goli și vărul. Hai bădiță și noi doi, mă, băi la colț de strugurei, mă. Unei vinul românesc, lipi plaiul vrânjenesc, și dacă-l bei ușurel, îți alin doar rugâiel. Unei vinul românesc, lipi plaiul vrânjenesc, și dacă-l bei ușurel, îți alin doar rugâiel. Iar eu te-i fără măsură, nu-ți mai tași în limba gură, nu mai știi că te-ai vorbit și cu șine-i pe trecut. Vinul românesc, mă, ai lipi plaiul vrânjenesc, mă. Hai noroc și la mulți ani, cu vindul și de Focșani, cu vindul și de Cotești, de Panciu sau Budovești. Hai noroc și la mulți ani, cu vindul și de Focșani, cu vindul și de Cotești, de Panciu sau Budovești. Minișor de viță veche, un-ai de lumii pereche, pâine-și dă și un sos, și prin omul faci voios. Minișor de viță aleasă, eu te beau cu drag la masă, te beau oasă, beau și mâine, cu și mica lângă mine. Și